Este unul dintre cele mai surprinzătoare atacuri din ultimul timp, explozia pagerelor. Ați auzit cu siguranță vorbindu-se despre această explozie a pagerelor Hezbollah. 3.000 de oameni au fost răniți în urma acestui mare atac cibernetic. New York Times scrie că au fost plasate cantități mici de materiale explozibile lângă bateria pagerelor produse în Taiwan. Există și ipoteza că aceste pagere ar fi fost fabricate special pentru această operațiune de autodistrugere. Același New York Times relatează că Israelul ar fi plasat materialul exploziv într-un lot special de pagere, după cum spuneam, fabricate în Taiwan, care au fost importate în Liban cu destinația specială Hezbollah. Explozibile ar fi fost plantați chiar lângă bateria fiecărui pager, iar un comutator a fost încorporat acolo pentru a le detona la distanță. 9 oameni au fost răniți, foarte multe semne de întrebare legate de momentul în care are loc acest atac. Discutăm despre acest atac extrem de surprinzător, un atac cibernetic sofisticat. În legătură directă este domnul David Maxim, fost militar în armata israeliană. Bună ziua, mulțumesc mult pentru intervenția dumneavoastră. Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Îl salut și mulțumesc analistului de politică externă Andrei Schwarz. Bună ziua, domnule Schwarz, vă mulțumesc și dumneavoastră. Bună ziua. Domnule Maxim, prima întrebare este pentru dumneavoastră. Încă rămân foarte multe semne de întrebare în legătură cu felul în care a fost posibil acest atac. Care este lectura dumneavoastră în calitate de fost militar al armatei israeliene? Este bine că nu toate detaliile acestei operațiuni ies la iveală. Pentru că acest gen de operații sunt întotdeauna bine acoperite de tăcere și le stă bine acolo. Dar unele lucruri le putem înțelege. Putem vedea, în primul rând, faptul că aceste pagere au fost comandate nu de către Israel, ci de către Hezbollah la o fabrică din Taiwan, care se numește Gold Apollo. Nu este o tehnologie folosită în zilele de azi, e o tehnologie veche de vreo 20 de ani. Hezbollah a comandat aceste pagere exact în ideea în care a încercat să meargă pe low-tech, nu pe high-tech, pentru că în ceea ce privește high-tech-ul știu că Israelul este un adversar redutabil, deci au încercat să coboare nivelul de tehnologie. Această firmă din Taiwan a fost deja luată în vizorul poliției taiwaneze, care astăzi de dimineață a făcut niște controale la fabrică și nu au fost ei cei care au făcut această operație. Se vorbește de aproximativ 5.000 de aparate care au fost într-un fel sau altul transportate în Liban prin contrabandă, pentru că nu au fost trimise legal, vă dați seama. Și în timpul acestui transport, undeva pe drum, aceste aparate au fost interceptate de niște oameni care au plantat în ele undeva între 20 și 50 de grame de PETN, un exploziv extrem de adaptat pentru asemenea scopuri. Și aceste aparate au fost pe urmă distribuite de către Hezbollah, ei înșiși, către proprii teroriști. Ceea ce s-a întâmplat de aici încolo, un aspect care trebuie menționat, e că aceste aparate, după implantul pe care l-au suportat, au trebuit aduse într-o stare de nou, pentru că acei teroriști să îi primească ca pe niște aparate noi, venite în cutii, cu sigilii și cu tot. Deci, cu atât mai mult, operațiunea aceasta este impresionantă. Fiind pe urmă distribuite teroriștilor Hezbollah, deci nu putem vorbi aici de victime colaterale, pentru că cine avea la el un pager la care trimitea mesaje comandamentul Hezbollah, în niciun caz nu era colateral în această poziție. Domnule Maxim, numai puțin, n-am înțeles, sunați să spuneți că s-au folosit aceste pagere, evident, pentru tineri, cuvântul pager nu mai are nimic legat de actualitate, adică sunt tineri care nu știu cum funcționează, cum arată un pager. Ne spuneți că au fost alese, au fost folosite tocmai pentru că nu mai sunt de actualitate. De ce se caută tehnica asta obsoletă, învechită? Pentru că, vedeți dumneavoastră, cu cât merge mai mult spre high-tech, Israelul este încă o dată în fruntea cercetărilor în acest domeniu. Deci nu au încă Hezbollah nu are posibilitatea tehnologică de a face față sau de a contracara
metodele tehnologice pe care Israelul le folosește. Și atunci, ca și Yahya Sinwar în Gaza, coboară nivelul tehnologiei la minim. Deci orice metodă veche, cât se poate de depășită, este mai bună decât să încerci să faci concurență Israelului prin tehnologii moderne pe care clar Israelul le stăpânește. Și atunci au încercat să ajungă la aceste pagere, care sunt de fapt niște aparate foarte mici, de dimensiunea unei jumătăți de telefon, care au un micuț ecran de 2 rânduri pe care poți primi mesaje. Asta este ideea acestui pager. Acum, pagerul, pentru a fi folosit, este ținut în mână, ceea ce explică numărul mare de răni în zona ochilor, mâinilor și la șold, pentru că, în general, este ținut pe curea. Deci, se coboară nivelul de tehnologie cât de jos se poate. În Gaza nu se mai transmit niciun fel de mesaje electronice, dacă vreți, ci sunt purtate pur și simplu de mesageri, persoane fizice, care după ce transmit mesajul, sunt ținuți închiși undeva cam o săptămână, ca mesajul lor mesajul pe care l-au memorat, să devină obsolit, cum ați spus, să devină deja depășit. Deci pur și simplu s-a ajuns la a transmite prin viu grai mesajele de frica utilizării tehnologiei, pentru că orice mesaj tehnologic trimis în ziua de azi poate fi interceptat într-un fel sau altul. Foarte interesante detaliile pe care ni le dați. Vom încerca să stabilim și o legătură video cu dumneavoastră în câteva minute. Domnule Schwarz, până la urmă, cine s-ar putea afla în spatele acestui mare atentat cibernetic? Sigur, presa americană, CNN, New York Times, după cum spuneam, vorbesc despre Israel. Atacul n-a fost revendicat pentru moment. Ce informații aveți pe tema asta? O întrebare foarte bună și aș porni în a răspunde prin faptul că am monitorizat în ultimele ore reacțiile pe rețelele sociale din Orientul Mijlociu și cei mai mulți oameni care se bucură de producerea acestui atac asupra membrilor grupării teroriste Hezbollah sunt, spre exemplu, suniți din Liban, creștini din Liban, iarăși arabi suniți din Siria, care au suferit și au fost omorâți de către regimul Assad împreună cu Hezbollah și împreună cu Rusia. Și mai puțin am văzut reacții, dar am văzut de asemenea și din Israel, care de 11 luni și ceva se află sub tirul rachetelor Hezbollah. Și acolo unde, în nordul Israelului, circa 100.000 de persoane au trebuit să evacueze așezările în care trăiau și se află actualmente în pribegie, să-i spunem, pe la rude, prieteni sau în hoteluri din centrul Israelului. Cine de asemenea este foarte indignat de producerea acestui atac. Spre exemplu, purtătorul de cuvânt al Ministerului Rus de Externe, doamna Zaharova, care a anunțat că Rusia condamnă cu fermitate atacul fără precedent asupra Libanului prieten și a cetățenilor săi și că asta constituie o încălcare flagrantă a suveranității Libanului. De asemenea, China a condamnat și alte țări, Coreea de Nord, precum și, bineînțeles, Hamas și alte grupări teroriste. Ne întoarcem la ideea folosirii acestor pagere. Ne-a explicat cât se poate de plastic domnul Maxim puțin mai devreme această opțiune a membrilor Hamas pentru tehnologie veche. Un discurs de acum 6 luni al secretarului general al Hezbollah, Hassan Nasrallah, care le-a cerut membrilor Hezbollah, familiilor acestora din sudul Libanului, unde se luptau cu forțele israeliene de peste graniță, să renunțe la telefoane mobile. Deci, iată, acesta e motivul. Așa este. Întotdeauna atunci când lansezi un mesaj în spațiu public, acesta ajunge atât la ținta principală cât și la ținte terțe, inclusiv la inamici. Hezbollahul are o rețea extinsă, are peste 100.000 de teroriști, hai să o spunem pe dreaptă, da? Iar ei au fost activați în aproape la 100% din capacitate
pe data de 8 octombrie, a doua zi după producerea acelui atac masiv din partea Hamasului. Din acel moment au lansat peste 10.000 de rachete de diferite tipuri, drone, dinspre Liban spre Israel, iar Israelul a răspuns lovind membrii grupării teroriste. Hassan Nasrallah știe că, la fel ca și adjuncții săi, zilele sale sunt numărate și asta pentru că scopul existenței Hezbollahului este acela de a distruge statul Israel. Nu este vorba aici de solidaritate cu arabii din Gaza, așa precum au anunțat ei. Este vorba de faptul că ei au fost creați și există și sunt sprijiniți de către Iran, sunt finanțați, sunt înarmați, sunt coordonați de către Iran doar pentru a distruge statul Israel. Și asta s-a văzut foarte bine și ca urmare a faptului că unul dintre cei care au căzut victimă acestor pagere care au explodat ieri după masă a fost și ambasadorul Iranului la Beirut. De ce ar avea ambasadorul Iranului un pager achiziționat de către Hezbollah? Până la urmă, cu toții știm răspunsul la această întrebare retorică. Deci Hassan Nasrallah, împreună cu cei care coordonează Hezbollahul, împreună cu prietenii Hezbollahului pe care vorbeam mai devreme, Rusia, China și alții, Coreea de Nord, știu că atacul de ieri demonstrează încă o dată că totuși lumea liberă are ace de cojocul lor și că aceste ace vin în diferite forme și mărimi. E important să înțelegem momentul, domnule Maxim, pentru că atacul acesta are loc în timp ce cresc tensiunile dintre Israel și Hezbollah. Oficialii americani sunt foarte îngrijorați că e posibil să se ajungă la un război total. Un lucru e cert, atacul n-a fost pregătit de pe o zi pe alta. Par a fi multe luni în spatele pregătirilor pentru acest atac. Da, absolut. Acest atac n-a fost pregătit în ultimele zile, ci de câteva luni probabil. De ce a fost ales acest moment pentru a declanșa acest atac? Foarte interesant. Dacă ne uităm un pic la ce s-a întâmplat în ultimele zile în politica Orientului Mijlociu, marcăm un Consiliu de Război condus de Benjamin Netanyahu, care anunță că este evident că una dintre țintele acestui război este reîntoarcerea civililor evacuați, celor 70.000, 80.000 de civili israelieni evacuați din nordul Israelului, cum spunea mai devreme și domnul Schwarz. Aceasta a devenit o țintă a războiului. Pe de altă parte, vorbim de deschiderea unui nou an școlar cu copii care trebuie să învețe în hoteluri, în zone unde nu sunt la ei acasă, locuind în hoteluri, complicat. Ori acest Consiliu de Război a decis, a arătat, a afirmat, dacă mai era încă o dată nevoie, a afirmat acest imperativ de a liniști, de a pacifica zona de nord-vest-sudul Libanului. Pe de o parte. Pe de altă parte, vedem niște mișcări militare care în ultima vreme îți arată că centrul de greutate al armatei israeliene nu mai este Gaza, ci nordul. În Gaza deja vorbim de niște acțiuni militare care și-au cam atins deja apogeul și sunt într-un platou care era evident că va veni mai devreme sau mai târziu. Nu mai e nevoie de atâta efort în zona Gazei, deci se eliberează iarăși forțe militare pentru zona de nord. Vedem că provocările Hezbollah urcă și dacă ne e greu să ne imaginăm cum vor reuși să le urce încă o dată. Deci după uciderea acelor copii nevinovați în Majdem Shams, am crezut că nu o să poată Hezbollah urca încă o dată nivelul. Ba da, au reușit. Acum 2 zile au încercat să facă un atentat împotriva unei personalități militare în retragere în teritoriul israelian. A fost o mare problemă să vedem că Hezbollah încearcă să acționeze în teritoriul israelian. Și pe urmă, o operație atât de frumoasă, atât de epică, efectiv, cum a fost cea de ieri din Liban, făcută într-un moment în care nu are însemnătate, este absolut de neexplicat. De ce ar fi făcut cineva, să zicem Israelul, cu toate că Israelul nu și-a asumat această acțiune, de ce s-ar fi întâmplat acest atac tocmai ieri și de ce fără o continuitate? Deci este clar că
ceva urmează să se întâmple, pentru că altfel asta nu s-ar fi întâmplat acum. Dacă această operațiune, această reușită spectaculoasă creează un moment și acest moment este lăsat să se oprească fără a fi folosit mai departe, n-are rost. Gândiți-vă că acum Hezbollah este dezorganizat din punct de vedere al comunicațiilor de bază între luptători și comandamentul Hezbollah. Gândiți-vă că Hezbollah are dacă vreți, unul dintre atribute, capacitatea de a trece extrem de repede dintr-o perioadă de rutină într-un ritm de atac, și asta se făcea prin transmiterea unor mesaje rapide la nivelul terenului. Acest lucru nu mai e posibil. Vorbim de 4.000 de luptători Hezbollah care sunt scoși din joc, pentru că ați văzut și dumneavoastră rănile și puteți înțelege că aceia nu vor veni în căruciori cu rotile pe eventualul front care se va deschide. Deci există toate premizele constituite unei acțiuni fulgeri în zona de sud a Libanului, care ar putea duce la împingerea Hezbollah dincolo de Valea Râului Litani, așa cum a decis ONU prin celebra hotărâre nerespectată nici în ziua de azi de Hezbollah. Ei, de fapt, nici nu mai aveau voie să vină mai jos de Valea Râului Litani spre Israel. Trebuiau să fie pe partea cealaltă, pentru că această zonă, printr-o hotărâre ONU, trebuia să fie demilitarizată. Deci s-a creat un moment pe care nu mi-aș explica cum cineva ar putea să-l rateze pentru a lovi Hezbollah dur de tot. Deci am putea fi martorii începutului unei lovituri din care nu știu dacă Hezbollah se va mai ridica vreodată. Împărtășiți această opinie? Este momentul acesta un moment care anunță ceva important, ceva de amploare, domnule Schwarz? Sunt parțial de acord cu ce prezintă domnul Maxim. Este de asemenea o posibilitate ca această acțiune să fi fost precipitată de faptul că se pare că doi teroriști ai Hezbollahului descoperiseră că ceva nu e în regulă cu pagerele emise de către o organizație în ultimele ore și zile de dinainte de ziua de ieri, de orele 3 după masă ieri, și că acest lucru să fi dus la luarea unei decizii, pentru că altfel ar fi fost compromisă întreaga operațiune și că ar fi putut să fie activată doar mai târziu la nevoie sau conform unor planuri strategice. Pe de altă parte, într-adevăr, cu câteva ore înainte deci practic luni a avut loc o întâlnire a cabinetului de război israelian și acolo s-a enunțat faptul că unul dintre obiective pentru statul Israel este acum, într-adevăr, revenirea acelor cetățeni israelieni, circa 100.000 de cetățeni, la casele lor. Și acest lucru nu poate fi făcut în condițiile în care Hezbollahul are pe graniță gruparea Radwan, spre exemplu. Gruparea Radwan este gruparea care este desemnată să pătrundă în Israel, la fel precum au făcut teroriștii Hamas pe 7 octombrie 2023, să ucidă, să se răpească și mai mult decât atâta. E vorba din nou de circa 100.000 de teroriști, din care gruparea Radwan are câteva mii. Ei ar fi putut chiar să mențină controlul asupra unor porțiuni de teritoriu israelian și acesta e scopul lor, zona Golanului și chiar spre Galil, mai jos, timp de câteva zile. Acesta este unul dintre scopurile acestora, timp în care să distrugă cât mai multe vieți omenești și să distrugă coeziunea internă a Israelului și să creeze panică. Deci Israelul spune că încă de pe data de 8 octombrie, eu aș spera că dacă oricare dintre statele în care trăim este atacat în felul în care Israelul a fost atacat începând din 8 octombrie și au fost lansate rachete în permanență cu mulți morți de partea israeliană, eu aș spera că încă din acele momente, din acele ore, răspunsul este pe măsură și anume pătrunderea în teritoriul inamic, acolo de unde se lansează acele rachete și distrugerea acestora împreună cu cei care coordonează și supervizează această acțiune. Ori vedeți, Israelul s-a abținut 11 luni, a răspuns doar foarte punctual
Ori acest lucru nu este suficient. Mesajul nu a fost recepționat de către mișcarea teroristă, tocmai pentru că scopul lor este calibrat spre ceea ce spuneam mai devreme, și anume distrugerea statului Israel, în coordonare cu Iranul și cu celelalte grupări teroriste coordonate de către Iran. Deci, Israelul ar putea foarte bine, ca să finalizez răspunsul meu, ar putea foarte bine să decidă să lanseze un asalt asupra teroriștilor Hezbollah în următoarele ore și zile, sau intervențiile diplomatice ale administrației americane prin intermediul reprezentantului acesteia, Amos Hochstein, dar și intervențiile guvernului francez, de exemplu. Știm că Franța încă consideră că are o influență în Liban, chit că aceasta a fost pierdută pe măsură ce Iranul a preluat controlul prin intermediul Hezbollahului. Deci ar putea să existe o posibilitate de calmare a tensiunilor dacă, într-adevăr, se respectă acea rezoluție a Consiliului de Securitate care mandatează, solicită Hezbollahului retragerea la nord de râul Litanii. Mulțumesc foarte mult, Andrei Șvarț, David Maxim, pentru intervențiile dumneavoastră pe această temă care ar putea să facă oricând subiectul unui film de spionaj. Probabil că scenariștii nu vor rata momentul acesta. Ne întoarcem în țară, unde infecțiile nozocomiale au închis maternitatea Giulești, una dintre cele mai mari maternități din București. Nu se mai fac internări, nașterile înainte de termen sunt suspendate. E vorba despre aceeași maternitate unde a murit o femeie în anul 2019 din cauza unei infecții luate din spital. De această dată, după cum vă spuneam, mai multe secții ale maternității Giulești au fost complet închise pentru igienizare. Nașterile înainte de termen sunt suspendate pentru următoarea lună. Sunt cazuri de bebeluși cu infecții nozocomiale. Bună ziua, domnule Tudor Ciuhodaru. Mulțumesc foarte mult pentru intervenția dumneavoastră, domnule doctor. E asta cea mai bună soluție? Haideți să presupunem că după această perioadă vor fi oameni, vor fi femei care își vor dori, pentru că acolo au medicii, să nască la maternitatea Giulești. Va fi sigură această maternitate după această perioadă de igienizare sau nu? Deci eu chiar vreau să-i felicit, pentru că sunt unii dintre puținii care fac astfel de lucruri în astfel de situații și decât să vorbim despre nozocomiere, despre infecții din spitale, au făcut ceea ce trebuia să facă fiecare spital din România. Să le depisteze, să le raporteze și să găsească soluțiile necesare. Nu știu cât de sigură sau nu va fi chestia de după, pentru că, să știți, e un ansamblu de factori care ține aici și de spital, ține și de prescripțiile medicale, ține și de starea pacientului, iar până una alta în România, dacă mi-amintesc eu bine, nu s-a făcut niciun spital nou în ultima perioadă, măcar după pandemie. Și gândiți-vă și dumneavoastră că aveam cu totul și cu totul altă abordare apropo de ceea ce înseamnă infecțiile nozocomiale în România și ceea ce înseamnă infecții nozocomiale la nivel european. Și când eram în Comisia de Sănătate a Parlamentului European, am propus un lucru foarte clar. Dezvoltarea de noi antibiotice și un control foarte strict și finanțare europeană pentru o astfel de problemă. Pentru că să știți că nu e doar problema noastră și mă uitam pe ultimele statistici, sunt 4 milioane de cazuri de infecții nozocomiale la nivel european. Și nu o să-mi spuneți că Germania e o țară de mâna a doua, dar acolo se înregistrează 600.000 de astfel de cazuri în fiecare an și peste 35.000 de germani mor în fiecare an de infecții nozocomiale. Eu nu vreau să spun că la ei e prost și la noi e bine, pentru că nu e așa. Raportarea pe Uniunea Europeană este de medie de 7%, pe când în România se duce pe undeva pe la 1% din pacienții internați. Așa că aici ar trebui să fie o nouă abordare și am propus-o de foarte mult timp, dar nu o bagă nimeni în seamă. Românii mor exact cum mor de fiecare dată, avem cea mai mare mortalitate evitabilă de la nivel european și chiar mă uitam pe ultimul document publicat de CIA, suntem țara pe locul 5 ca mortalitate la nivel mondial și țineți cont că pe primul loc este Ucraina în acest moment. În aceste condiții cred că ar trebui schimbate foarte multe lucruri și de la spitale noi, de asigurarea normelor exacte de personal, de la materiale de calitate, de la circuite făcute corespunzător, de la spitale moderne, de secol 21, în care nu se mai intersectează cățelul cu medicamentele prin curtea spitalului. Și doamna Chiriac, știți foarte bine, vă invit în spitalele astea pavilionare, bolnițe, vechi de nu știu câte sute de ani, care nu mai sunt decât de fapt un loc în care poți să iei
infecții nozocomiale, în care se mai chinuie colegii mei să trateze pacienții, dar condițiile tehnice reale sunt de tuneluri din acelea insalubre în care face pipi cățelul și se întâlnește cu mâncarea pacientului într-un spital. Lucrurile astea n-ar trebui să existe într-o Românie de secol 21 și vorbeam despre aplicarea unui standard european de calitate în sănătate și să știți, doamna Chiria, ca să crești încrederea pacientului în sistemul de sănătate din România, trebuie să faci 3 lucruri clare și e vorba inclusiv pentru infecțiile nozocomiale. Proceduri clare, făcute standard, exact cât personal trebuie să ai, ce materiale trebuie să ai și degeaba faci planuri de astea eroice în care nu le finanțezi după aceea, că dacă nu se asigure detergentul pentru mașina de spălat bazinete, să știți că infecțiile nozocomiale vor fi în continuare. Deci proceduri clare pe de o parte. Pe de altă parte, autorizarea unităților sanitare, dar nu pe fricții de astea făcute pe hârtie, că ne îmbătăm cu apă rece, spunem că avem cele mai bune spitale din lume, dar ele de fapt sunt departe de ceea ce ar trebui să fie, iar a le acredita conform normelor europene este un lucru extrem de important și haideți să încetăm odată cu poveștile astea, cu derogările, cu nu știu ce, pentru că dacă nu ne facem un plan de țară pe 5 ani în care să facem spitale noi, inclusiv dacă vreți spitale județene noi, nu vom avea decât noi și noi astfel de situații. Iar pe de altă parte, am zis, pe de o parte proceduri, autorizare și să știți și o legea al praxisului, inclusiv din punct de vedere instituțional, că mie nu mi se pare normal să nu răspundă la care are în subordine spitalul, că e CJ-ul, Consiliul Județean, că e primăria, că e Ministerul Sănătății, tot se spală pe mâini ca pila din pont, dar pacienții mor în continuare în România. Mulțumesc mult, domnule doctor. Vom mai discuta despre asta. Vedeam niște imagini acum câteva săptămâni, un spital de lângă Timișoara, în care apăruse într-un salon de la chirurgie un șobolan pe care conducerea spitalului, sigur sesizată de jurnaliști, îl numea un biet animăluț care și-a făcut apariția acolo. Deci da, e o problemă de responsabilitate. Vom vedea ce se va întâmpla la maternitatea Giuleș. Vă reamintesc că a fost închisă din cauza infecțiilor nozocomiale. Nu se mai fac internări, nașterile înainte de termen sunt suspendate. Facem o foarte scurtă pauză, revenim la o altă controversă, cea a telefoanelor mobile din școli. Sunt voci în cadrul Ministerului Educației, un secretar de stat care susține, acest secretar de stat, că nu mai este, că n-ar trebui să mai fie permis accesul cu telefoane mobile deloc. Telefoane mobile ar trebui să rămână undeva la intrarea în școală. Dacă va fi sau nu posibil așa ceva, oricum e foarte mult deranj în urma acestei măsuri legate de interdicția telefoanelor mobile. Discutăm despre asta după o scurtă pauză. Telefoanele mobile ar putea să fie interzise definitiv în școlile din România. E o propunere care aparține unui secretar de stat din Ministerul Educației. Știți deja, anul acesta școlar, începutul anului școlar, a venit cu această măsură care deranjează foarte multă lume, foarte mulți elevi, în mod evident. Avem o legătură directă cu Laurențiu Mușoiu, colegul nostru, senior editor B1 TV. Laurențiu, bună ziua! Mulțumesc mult pentru intervenția ta. E clar, e multă lume supărată din cauza acestei interdicții a utilizării telefoanelor mobile în școli. Chiar ne îndreptăm către o interdicție reală, adică spre momentul ăla în care telefonul va fi lăsat la poarta școlii? Am văzut și o declarație a domnului secretar de stat Alexandru. Dânsul poate nu știe ce scrie deja în lege în momentul de față, pentru că în lege scrie clar că este strict interzisă utilizarea telefoanelor mobile în timpul orelor de curs, începând cu învățământul primar și cu cel gimnazial. Doar la liceu se lasă posibilitatea ca profesorul să decidă dacă are nevoie ca elevii să utilizeze telefoane, poate la oră, să le prezinte materiale sau ceva de asta. Deci, într-adevăr, decizia finală este luată de fiecare unitate de învățământ. Nu știu exact cât mai vrea domnul Alexandru să interzică, pentru că, practic, în lege, în mod de față, scrie că este interzisă utilizarea telefonului. Da, dar sunt totuși destul de mulți nemulțumiți, oameni care spun că n-ar fi, și părinți și copii, care spun că au nevoie să țină legătura cu copiii lor. Într-adevăr, și putem înțelege și poate fi acest argument că vor ca să țină legătura cu copiii, dar da, nu în timpul orelor, adică în pauze trebuie lăsați copiii să poată să vorbească la telefon cu părinții. Nu cred că ar trebui să fie o problemă. În regulament scrie că aceste dispozitive trebuie închise în momentul în care începe ora. Există chiar și posibilitatea
ca tot în lege scrie, în cazul în care un elev nu ascultă, practic, și utilizează telefon mobil în timpul orei, profesorul să aibă posibilitatea de a-i reține dispozitivul și de a-l preda la sfârșitul orelor aparținătorului legal. Există în momentul ăsta vreo șansă ca povestea asta cu telefoanele să fie retrasă? Adică să ne întoarcem la ceea ce era anul trecut sau nu? Până la urmă, este un an electoral și dacă presiunea într-adevăr o să fie mare din partea părinților, știm că politicienii se adaptează. Dacă ne uităm la ce se întâmplă, care este tendința în Uniunea Europeană, multe țări au interzis în școli utilizarea telefoanelor, invocând chiar și studii care arată că expunerea mult la telefoane, la copii, le poate afecta mental, le poate dezvolta probleme mentale. Și de-aia multe țări au mers în acest sens, în a interzice utilizarea telefoanelor în școli. Laurențiu Mușo, eu mulțumesc foarte mult pentru această intervenție. E interesantă remarca ta. E an electoral, politicienii dau înapoi chiar și de la măsurile pe care tot ei le-au anunțat în mare fanfară. Vă mulțumesc că ați fost alături de noi astăzi. Ne revedem mâine de la ora 12, dar pentru moment publicitate. Nicușor Dan șocat după întâlnirea cu Marcel Ciolacu de la Guvern pe tema traficului din București. Sunt șocat că sunt oameni cu funcții importante care nu înțeleg că dezvoltările urbane haotice reprezintă un motiv pentru care traficul este atât de îngreunat, spune Nicușor Dan, care mai vorbește despre o înțelegere interesantă făcută la Guvern, aceea de a nu se face declarații după această întâlnire. Nicușor Dan spune: nu pot să tac, nu pot să nu vă spun ce s-a întâmplat acolo, și îl veți auzi pe larg în această seară. Va fi invitat pe B1 TV, invitatul lui Tudor Mușat, de la ora 21. Iar noi ne revedem mâine de la ora 12 la News Pass. Aveți o după amiază liniștită.